Bun, am pornit din nou filmările. Ok, dă mie târnăcopul. Poftim. Dai. Ia-ți-l că e acolo, jos. Ok. Bun, Stai. iarăși am lag. Mai pot să sparg 15 cobori. Ok, am luat și respawn, cable, salus, Văd că mai apare ceva aici, un cablu. lapis, Mișto. Vorbește-mă lapis, frumos. no, Vorbește-mă frumos. Trebuiesc. Hai, să scol. Căca. S-a dus. Bun, și tu ce faci acum? Încerc să mai prind măcar un singur iron. Ah, da. Ne facem de acum încolo să ne facem pickaxe din zi din... Este, mă. Ce? A picat. Ce? Încă un iron? Da. Mai bine. Stai Sper că că- am periculos că eu... Nici nu știai cu ce minez. Minam cu ăla de diamond. Nu mă interesează. Să sparg unele chestii, știi? Da. Dar eu mă O întreb... să rămânem fără lemn la un moment dat. Da, stone, ne facem pickaxe din stone. Vezi că o să iau și eu un stone pickaxe-ul. Să-l mai Ok. iau. Să mai minez, pardon. Știi ce poți să faci tu? Ce? Lasă-mă pe minez. mine că uneori să cadă niște chestii care îți trebuie iron ca să le spargi. Da. Du-te și sparge copăcelul. Nu să că descoperim cum fac. Cu hău? Ce? Cu Cum să hău? spargi, mă, cu hău? A? Bă, dar nu mă refer la astea cu coco beans. Uite ăsta alb. Păi da, eu la ăla mă refeream. Uite cu mâna. Cu mâna. Ei, am cu rost de red. Aba nu. Fac. Stai, trebuie să pun ceva important. Mai am și iron și... Știi cum mi s-a oprit filmarea? Hmm? Știi cum mi s-a oprit filmarea, că cred că nu mai am loc? Pornește din nou. De real n-am cum să le iau. Sau Ia, partea. Cred că da. e rea. Da, iau de... Asta zicem și noi că am făcut în... off camera. Da. De-aia să fac loc. Eu o să trebuiască să spar toate frunzile pe aici. Da, să vezi dacă cad sapling-uri. Sau le las să cadă singure. Mai bine nu. Și că o să cadă în gol. Nu chiar toate. Dar de fapt nu o să cadă în gol, o să cadă la margine. Bună ziua lume, ai Zero Blade, Camino Vampires, care... Da, e a doua filmare pentru că prima, na. S-a oprit că nu mai avem memorie. Da, la Să mine... zicem că am făcut tot off camera. Da, dar eu știu că eu filmam. Mă rog. Asta e continuarea de la insulă. 2 sapling-uri, Perfect, plantează-le. Uite că Imediat, am stai. așa nou. 3 sapling-uri. Unde le plantez? Pe aici? Pe aici, pe undeva. Aici, 1. Bă, prea aproape. Nu o să crească. Da. Unde îl pui? L-ai pus acolo? Și îl pun pe Da. ăsta. Acolo, acolo. Aici? De Gata. tot, da. Așa. Și mai am încă un sapling. Ok. Îl pun tocmai pe drumul ăsta. Bă, dacă facem un rost de un slime ball e perfect. Aha. Da. Ia zi ce mai prins. Nimic. Că nu văd aici. Bun. Ce fac? Mai extind teritoriul. Da. Bun, așteaptă. Lol, ce lag am. Gata. Haide. Și avem 2 diamonduri. Nu știu, unul l-am prins eu, unul l-ai prins tu. Sau l-ai minat. Spart un dirt de sub, dar nu cred că are nimic. Nu. Eu știu, mă feream să spar dirt-ul.
Nu vroiam. Dar se mai întâmplă câteodată. Ei, am pus un cobblestone peste. Să nu știu. Bine. Ești tare. Ce pui acolo? Pun ceva la cale. Au locul lagul ăsta. Bun. Ce ai mai făcut? Un chest sau ce ai făcut? Nimic. Bă, să vezi să nu prea folosești lemn, că o ducem prost cu lemnul. Da. Mai ales că nu prea ne-au picat la început multe saplinguri. Eu cred că au picat, dar s-au dus în gol. Depinde. Da, de acum acolo o să avem numai lemn alb. Și uite cum însoace un episod din Skyblock aiurea. Da, și pe mine începe să mă bată foamea. Și nu numai asta, și lagul. Bun. Fucking shit, că m-am pistit. Ia, mai minerește și tu puțin. Stai, ho. Lasă moștenirea acolo și mă duc imediat. Bun. Alexe, Dă-mi mie cobblestone-ul. uite. Aruncă-mă pe tot deodată. Mele. Pus că tot a... ba nu, cream că tot a venit la tine. Știung. Iau iron. Stai. Stai. Hai că mai minerez și eu puțin. Fac. Ce ai făcut? Ce ziceam că tu ești știung. M-am pus 2 de astea de cobblestone, vreau să vreau. Vezi cine-i ciungu? Fac chiar și-am pus una. Bă, frate, iarăși mi-a picat chestia aia albastră. Ca să... Lapis al lui Izuri. Bă, ești nesimțit, mă, nu mai vorbi așa. Cred că avem copii de are 5 ani care se uită la noi. Mă rog, 15 ani, na. 15, cu unul în față, poate. 115. Am Da. zis 15 și tu cu 1 în față. 5 cu 1 în față, la Așa. asta mă Eu referam. când am zis 15, tu ai zis cu 1 în față. 15 cu 1 în față, iese 115. Cine știe, poate ori fi și dintre ăia. Emerald, ia. Nu mi-a picat emerald. Da, eu am curul să nu se ating. Ești mecher, cu dublu J. Am mult lag. Mecher. Șmecher cu dublu J. Te-am Diamond, constempling. diamant, L-ai luat? da. Ei.